dacă am contract de investiții, mie trebuie să mi se dea apartamentul care eu l-am procurat, indiferent, sunt eu în tabel, m-am validat, nu mă puneți voi pe mine cu cuvintele astea complicate, validare, înaintare, creanțe, eu am contract, mie trebuie să mi se dea apartamentul. O poziție, da, interesantă la unele persoane. Ok, n-am venit, nu m-am validat. Și ce, o să-mi luați apartamentul? Ce o să-mi faceți? Oricum e meu, contractul e meu. Ce o să faceți voi cu apartamentul ăsta? Doar nu puteți să-l vindeți. Corect? Deci un contract de investiții nu îți dă un drept de proprietate. Nu înseamnă că e apartamentul meu. Stai că aici cred că trebuie încă o nuanță să mai vedem. Păi cei care spun că cum n-am apartament, dar în cadastru cine e înregistrat? Înseamnă că am apartament. Hotărârile adunărilor și ce hotărâți voi acolo ca creditori, pe mine nu mă interesează. Eu am contract și contractul ăsta este, nu știu, beton armat și mai mult nu-i nimic. Și lor le spune că, uite, tu poți participi în procedură, da? Creditor, dar poți să ceri separarea bunului să-ți dai apartamentul ție. Și atunci tu te simți mai bine, ești în siguranță și lasă ei acolo în rezultatele lor să facă ce vor. Da? Bună, prieteni! Vă salut la o nouă sesiune Club and Solve. Astăzi o să vorbim despre o temă destul de populară, mai ales în spațiul media. Dacă ați observat, foarte des cuvântul insolvabilitate apare lângă sintagma construcția apartamentelor, construcția caselor de locuit și eventualele eșecuri care apar în legătură cu aceasta. Nu este nimic ieșit din comun, reieșind din realitățile care le avem, dar totuși ce se întâmplă în acest domeniu? De ce atât de mult este mediatizat subiectul? De ce oamenii, o parte mare din oameni rămân nemulțumiți de ceea ce se întâmplă în domeniu? Cred că este un subiect care de mult trebuia să-l abordăm și astăzi, reieșind din ultimele evenimente care au avut loc, o să-l discutăm cu colega mea, administrator al insolvabilității mai multor companii care au rămas în insolvabilitate, ce urmau să construiască blocuri locative, cu doamna Irina Silvestru. Irina, salut! Bună, Gheorghe! Am văzut ultimele știri legate de darea în exploatare a unui bloc de pe Alexandru cel Bun din Chișinău, după ani de zile de chin, și cred că trebuie să încercăm să discutăm astăzi totuși ce se întâmplă, ce sunt cu nemulțumirile astea, deși oamenii au primit apartamentele, ce se întâmplă cu efectiv construcțiile date, de ce unele stagnează, de ce unele reușesc. Cred că ești cel mai reușit, da, la tema administrator, care o să ne poți lămuri chestiunile date. Bună, Gheorghe! Bună, dragi urmăritori! Într-adevăr, din experiența mea de 25 de ani ca administrator al procedurilor de insolvabilitate, am avut nu un bloc și nu două, multe blocuri. Sigur că este necătând la faptul că e de mult timp aceste blocuri, sunt insolvabilități cu astfel de blocuri, totuși ea rămâne cumva o temă necunoscută pentru mulți cetățeni sau pentru multe persoane. Unii dintre ele, persoane fac speculații, alții cumva fac bani pe întrebările respective, iar alții pur și simplu creează mituri pe care le plasează și cumva lucrurile nu sunt exact tocmai ceea ce se întâmplă cu adevărat. De aceea și mi-am propus cu tine să discutăm anume tema insolvabilității blocurilor de locuit și cumva să abordăm noi mituri și realități despre ce se întâmplă în insolvabilitatea unui bloc de locuit. Ei, și sigur că ar trebui să venim la final cu niște recomandări, cu niște propuneri, cu niște sugestii pentru cetățeni. Ok, hai atunci să abordăm un format mai specific pentru podcastul nostru. O să lansăm mitul și să încercăm să-l dezghiocăm, să vedem cât el e real sau nu. Da? Cred că ești de acord. Da, sigur că da, sigur că da. Unul din, nu știu, cred că cele mai populare idei lansate atunci când se ajunge într-o insolvabilitate a unor blocuri locative, ori noi vorbim despre investiții imense, noi vorbim despre oameni implicați, nu unul, doi, dar sute de oameni. Noi vorbim despre construcții care adesea sunt la o perioadă foarte avansată și ajung în insolvabilitate și nu pot fi finalizate.
Și un mit ar suna că statul trebuie să preia construcțiile respective și să le finalizeze. Cine altul decât nu statul trebuie să poartă răspundere pentru ceea ce s-a întâmplat și eșecul celor care urma să construiască. Este un mit. Adevărul este că statul nu finanțează blocurile de locuit sau finalizarea blocurilor de locuit într-o procedură de insolvabilitate. Statul nu se implică cu bani pentru a finaliza sau pentru a ajuta creditorii sau pentru a le achita prejudiciile aduse. Cunoști situații când poate e adevărată afirmația dată că statul urmează să preia construcția? Nu, sigur că nu. Este un mit creat de cineva, da, sau în care vor oamenii să creadă. Dar, de fapt, legea insolvabilității spune foarte clar modalitățile de depășire, cine se implică, cum se implică. Deci statul nu preia construcția, statul nu finanțează construcțiile în procedură de insolvabilitate și, încă o dată zic, statul nu acoperă prejudicii sau, cumva, creditorii. Tot în legătură cu acest prim mit ar apărea și a doua idee, că administratorul insolvabilității este numit de stat, trebuie să construiască pe banii statului și din banii alocați de stat și nu are decât să construiască și să aibă grijă de construcție. De asemenea, este un mit. Adevărul este că, într-adevăr, administratorul procedurii de insolvabilitate sau administratorul autorizat este persoana autorizată de către stat, care are autorizație primită eliberată de către Ministerul Justiției, însă acesta nu vine să reprezinte statul în procedură. El reprezintă debitorul și creditorii în procedura de insolvabilitate și nu vine cu banii statului sau ai săi să construiască. Administratorul insolvabilității vine cu 1, 2, 3 soluții pentru creditori pentru a finaliza aceste construcții și creditorii deja decid care dintre cele soluții să le urmeze. Probabil trebuie de făcut la aceste două aspecte o nuanță clară. Noi vorbim despre relații private, da? Adică noi vorbim despre o relație care s-a început ca o relație clasică dintre doi privați, cel care dorește un apartament și a investit banii și cel care și-a asumat obligația să-l construiască și să-l transmită, care sunt doi privați individuali și nu are nimic statul. Da? Statul nu creează fonduri pentru insolvabilități, statul nu creează fonduri pentru a garanta eșecurile constructorilor, da? Statul nu creează, nu știu, agenții și altceva similar asigurărilor sau similar depozitelor bancare. Da? Deci noi vorbim de două relații dintre doi privați care mai departe merg ca și orice altă companie care a intrat în insolvabilitate, care nu se ocupă cu construcția. Deci nu putem pune accentul pe stat și că statul trebuie ceva să facă în acest sens. Și nici administratorul de insolvabilități, deși el este autorizat de către stat să vină să gestioneze această procedură, el nu vine cu banii statului sau el nu vine cu banii săi pentru a finaliza aceste construcții. Mai vine una interesantă, unde chiar înainte de când se încep, de exemplu, eventuale litigii, una din întrebările care mi se dă mie, de ce administratorul nu preia contractele? Că administratorul insolvabilității trebuie să preia contractele și să construiască mai departe în baza contractelor. Că el e obligat să fie legat într-un fel de contractele astea de investiții care le-a încheiat persoana. Tot este un mit că administratorul trebuie să preia aceste contracte, întrucât întreprinderea, dacă a intrat în insolvabilitate, organele de conducere ale acestei întreprinderi este adunarea creditorilor. Administratorul insolvabilității reprezintă, de fapt, și debitorul și creditorii, execută anumite hotărâri ale adunării creditorilor și mai departe, în continuare, în procedura de insolvabilitate, deja cumva relațiile dintre întreprinderea insolvabilă și persoana, investitorul care a semnat un contract de investiție, de vânzare-cumpărare a bunului viitor, oricum nu l-am numit el, deja se modifică, deja este altul. Deci administratorul insolvabilității nu vine să preia contractele și să continue activitatea întreprinderii de până la insolvabilitate. Deci, cu altfel spus, nu se schimbă cu locul constructorul, da, cu administratorul insolvabilității. Da, adică nu vezi în locul constructorului celui care i-a dat bani, de exemplu, firmei, este administratorul insolvabilității. E preia, construiește mai departe. Da? Adică excludem situația respectivă. Sigur. Cred că primele aspecte sau primele afirmații cu tentă de mit, da, care noi le vedem, ele apar cel mai des la început, când lumea
abia își dă seama că s-a ajuns în insolvabilitate, lumea își dă seama că nu știe ce să facă, unde să încotro să meargă și cel mai des îi merg pe calea că cineva trebuie să ne salveze, cineva trebuie să ne scape și apar o serie de mituri. Când lucrurile se așează, o leacă, și lumea înțelege că, uite, trebuie ceva de făcut, da? Că nu o să ne ajute nouă, nu vine nimeni din urmă, apar alte mituri cu alte deja nuanțe, da? Foarte des, chiar foarte des, când vin persoanele după ajutor, consultații legate de insolvabilitate, ei scapă anumite termeni și anumite proceduri. Și nu știu de ce s-a fundamentat o idee clară pentru persoane, da? Că eu, dacă am contract de investiții, mie trebuie să mi se dea apartamentul care eu l-am procurat, indiferent, sunt eu în tabel, m-am validat, nu mă puneți voi pe mine cu cuvintele astea complicate, validare, înaintare, creanță, eu am contract, mie trebuie să mi se dea apartamentul. Ce le spunem? Sigur, este nu doar un mit, dar este o greșeală foarte mare admisă de o mare parte dintre investitori, cu sau fără consultații, nu știu, dar este o greșeală care îi duce la un final negativ și care ulterior deja nasc aceste nemulțumiri despre care ai vorbit tu la început. Deci, într-o procedură de insolvabilitate, care este o procedură de colectivă de stingere a creanților, trebuie să participe toți creditorii. Regula de bază trebuie să fie clară. Nu participi la procedura de insolvabilitate, nu poți pretinde la stingerea unei creanțe. Indiferent prin bani sau prin transmiterea unor bunuri, este o stingere a creanței. În genere nu-ți apare creanța respective. Deci nu-ți apare. Toți deci uită de trebuie să fie foarte clar. Vrei să primești un bun sau un ban de la o întreprindere insolvabilă, este obligatoriu să te înregistrezi în această procedură prin depunerea unei cereri de validare a creanțelor, respectiv să ai grijă să fii inclus în tabelul creanțelor. Deci asta este regula de bază de la care foarte mulți investitori văd eu că derapează, că mă rog, eu am un contract și nu mai știu ce acolo și este notat și este trecut prin notar și nu mai știu ce acolo, dar când debitorul este insolvabil sau când întreprinderea este insolvabilă, această regulă nu lucrează cu totul o altă regulă de care trebuie să țină cont. Deci te înregistrezi în procedura de insolvabilitate printr-o cerere de includere în tabelul creanțelor. Ai pierdut termenul, soliciți repunerea în termen, în mod obligatoriu. Hai să luăm altfel. Aș spune așa un argument sau tot la mitul dat că ce o să faceți voi, da? Trebuie să-mi dați apartamentul, da? O poziție, da, interesantă la unele persoane. Ok, n-am venit, nu m-am validat. Și ce, o să-mi luați apartamentul? Și ce o să-mi faceți? Oricum e meu, contractul e meu. Ce o să faceți voi cu apartamentul ăsta? Doar nu puteți să-l vindeți. Corect? Din nou un mit, Gheorghe, în primul și în primul rând, un contract de investiții nu îți dă un drept de proprietate asupra apartamentului și atunci când tu spui că este apartamentul meu, nu este un adevăr. Pentru că tu doar ai încheiat un contract de investiții prin care tu transmiți bani și cineva trebuie să-ți construiască apartamentul pe banii respectivi și să-ți dea un apartament în viitor după ce l-a finalizat. Respectiv, când îți apare dreptul de proprietate, după ce îl finalizează sau după ce ți-l transmite de fapt în proprietate. Până atunci, a cui e apartamentul? A întreprinderii care l-a construit, respectiv a întreprinderii insolvabile. În continuare, dacă mai discutăm și mai verificăm ce spune legea insolvabilității, deci ce trebuie să fie? El este inclus în masa debitoare, el este administrat prin procedură de către adunarea creditorilor, prin intermediul administratorului insolvabilității, conform procedurilor stabilite. Deci celor care strigă, eu am contract de investiții, am un apartament și oricum nu o să-mi facă nimic cu apartamentul dat că nu pot să-l vândă, răspunsul este clar, da? Nu ai un apartament, da? Și nu că îți vinde apartamentul tău, da? Adică obligațiile față de tine țin doar de bani. În măsura în care să fii în procedură, o să ai altă posibilitate. Deci un contract de investiții nu îți dă un drept de proprietate. Nu înseamnă că e apartamentul meu.
un contract de vânzare, cumpărarea bunului viitor este puțin altceva, dar conform legii insolvabilității, cum nu s-ar numi contractul, tu trebuie să vii, să te înregistrezi în procedura de insolvabilitate. Fie prin depunerea unei cereri de validare a creanților, fie prin depunerea unei cereri de separare, o să mai discutăm, dar oricum, tu trebuie să fii văzut sau tu trebuie să fii depus o cerere în procedura de insolvabilitate. Nedepunerea cererii te privează de dreptul de a primi și inclusiv și banii, nu tocmai așa apartamentul. Stai că aici cred că trebuie încă o nuanță să mai vedem. Păi cei care spun că cum n-am apartament, dar în cadastru cine e înregistrat? Înseamnă că am apartament. În cadastru este notarea contractului de investiții. Deci s-a introdus obligativitatea notării ca să nu fie semnate contracte de vânzare, cumpărare sau contracte de investiții pentru mai multe persoane. Deci este simplu notat contractul de investiții și nu mai mult. Deci nu apare respectiv un apartament ca drept de proprietate în cadastru. Da, trebuie să fie clar pentru persoane. Hai să zicem că, nu știu, s-a convins persoana că trebuie să vii în proces, s-a convins că totuși trebuie să valideze, trebuie să depui cerere, ok. Acum să începe o altă categorie, da, legată de desfășurarea propriu-zisă a procedurii și cred că unul din cele mai mari erori, da, care stereotipuri, nici nu știu cum să le numesc, da, este faptul că ceea ce se întâmplă în procedură nu este atât de important cât ce-a fost până la procedură, da? În special, hotărârile adunărilor și ce hotărâți voi acolo ca creditori, pe mine nu mă interesează. Eu am contract și contractul ăsta este, nu știu, beton armat și mai mult nu-i nimic. Și nu puteți să-mi faceți nimic. Nu are nimic putere mai mare decât contractul meu. În special, hotărârile creditorilor la care eu nici n-am participat, măcar. Ce le spun? Din nou este un mit. Și din nou adevărul este altul. Deci, într-o procedură de insolvabilitate, ca fiind o procedură colectivă, decizia colectivității este obligatorie pentru toți, inclusiv persoanele au participat sau n-au participat la luarea acestei decizii. Adică au venit ei la adunare, au votat ei la adunare sau n-au votat, deciziile sau hotărârile adunării creditorilor sunt obligatorii. Și chiar dacă ele derapează de la condițiile contractului semnat anterior de către întreprinderea până la insolvabilitate și acest creditor. Da, probabil chestia asta trebuie discos în evidență mai bine. Nu are importanță dacă ai participat sau nu ai participat, da? Adică există condiții de legitimitatea adunărilor respective și faptul că tu te-ai semnat nu știu ce acolo sau n-ai votat pentru o hotărâre sau alta, nu înseamnă că nu are efect. Chestia asta trebuie discos, cred că, cât mai mult în față pentru persoanele respective. Omul nu se înțeleagă atunci când am eu un contract, deci o hotărâre sau o decizie a terților, da, creditorii, poate să mă oblige pe mine la ceva. Da. Dar dura lex et lex, legea insolvabilității este o lege foarte clară de recuperare colectivă a creanțelor, respectiv deciziile colectivității sunt mai presus decât condițiile contractuale semnate anterior. Da. Haideți eu să-ți dau un mit, că mi-a venit o idee anterioară. Vorbim despre depunerea cererii de validare a creanțelor și este un mit că ne putem valida pe emoții sau pe bună credință să mă creadă creditorul că, uite, eu i-am dat totuși... Sau că așa e normal. Sau că așa e normal, da. Și nu înțelegeți. Foarte multe situații le văd atunci când creditorul sau investitorul până la intentarea procedurii de insolvabilitate lăcomindu-se posibil că, sau primind o reducere, primind diferite, nu știu, favoruri, o parte din bani nu îi transmite în modul stabilit de legislație, prin transfer bancar sau primind un bon de casă și de la mașină de casă și contul. Și atunci vine în procedura de insolvabilitate și vine cu diferite, cu recipis de la fostul administrator, cu declarații sau cu în general cu честное слово, știți cum. Și atunci trebuie să fie, iar din nou, foarte clar. Asta este un mit că te poți valida pe emoții sau pe acte sau în baza actelor care nu corespund prevederilor
legale. Da, foarte des persoana vine și spune, dar eu am dat bani, credeți-mă pe cuvânt, eu am dat bani, el a luat bani de la mine, da? Și cu părere de rău, cel puțin eu nu pot să ajut așa persoane, fiindcă legea prevede clar încasările cum au loc și în mod normal instanța de judecată trebuie să vadă două chestiuni, da? Ai făcut transferul bancar, da? Sau ai introdus banii în caseria întreprinderii. Deci eu am atrag atenția la momentul ăsta pentru că văd într-adevăr foarte multă lume, anume alt tip de nemulțumire este nevalidarea creanțelor neconfirmate documentar. Pentru că investitorul zice că n-am avut cunoștință în domeniu, n-am știut, uite, fostul administrator m-a mințit, dar eu totuși am plătit. Da, trebuie să mă înțelegeți. Pur omenește îi înțelegi, dar juridic nu înțelegi și atunci din nou administratorul este plasat în rândul persoanelor, uite, care îi lasă pe investitori fără apartamente, deși partea juridică trebuie să fie respectată. Pentru asta noi facem aceste podcasturi, pentru asta noi discutăm, pentru ca lumea să cunoască, să aibă cumva, nu știu, studiile astea, nici nu studiile juridice, dar să aibă cumva cunoștințe. Un minim de cunoștințe necesare pentru astfel de proceduri. Uite, desfășurarea procedurii. Ne-am validat, noi mergem în procedură, mai ales prin prisma modificărilor legate de separarea bunurilor, creează foarte des încă un mit, un stereotip legat de separarea bunurilor respective. Da? Adică, probabil merg la, nu știu, se consultă, da, nu știu, avocați, juriști, administratori, n-are importanță, da? Și lor le spune că, uite, tu poți participi în procedură, da? Creditor, dar poți să ceri separarea bunului, să-ți dai apartamentul ție. Și atunci tu te simți mai bine, ești în siguranță și lasă ei acolo în rezultatele lor să facă ce vor. Da? Deci este într-adevăr mai benefic separarea, da, bunului decât participarea împreună cu toți creditorii în procedura de insolvabilitate. Hai să explicăm ce înseamnă separarea, ca să fie clar pentru toată lumea, când apare ea și când poți cere separarea. Deci legiuitorul îți dă două opțiuni. Fie tu depui cerere și vii ca creditor în procedura de insolvabilitate, fie tu depui cerere de separare și soliciți separarea bunului. Ele se excludă aceste ambele proceduri, de aceea trebuie să fie clar. Dacă ești creditor, nu mai poți depune cerere de separare. Și invers. Și invers poți depune doar că în cazul în care ți-o respins separarea, doar că expiră anumite termene. Trebuie să respecti și anumite termene. Ce înseamnă separarea? Transmiterea bunului în proprietatea, spre exemplu, a investitorului. Este bine și este foarte bine că investitorul și-a primit apartamentul în starea în care este, la situația sau gradul de finalizare la care este 30, 40, 50, 60, nu contează cât, el este fericit, dar pe jumătate. Pentru că el este proprietar, ce ar însemna? Este înregistrat în Registrul Bunurilor Imobile. Fiind proprietar, deci partea juridică noi am respectat-o, doar că ne întoarcem la partea fizică sau partea faptică. Ce fac eu cu un apartament de 50%? Deci, până la urmă, eu trebuie să-l finalizez. Finalizarea unui apartament într-un bloc de locuit este imposibilă fără vecini sau fără a finaliza împreună toți. Deci, separarea este valabilă, este bună atunci când toți 100% din investitori au solicitat separarea, s-au înregistrat în Registrul Bunurilor Imobile, toți sunt proprietari și toți ei împreună au decis fie de a forma o societate, fie de a-și acumula în alt mod mijloace financiare pentru finalizarea. Angaja un antreprenor și de a finaliza. Trebuie de ținut cont că în cazul respectiv nu va mai exista o hotărâre a adunării creditorilor obligatorie și nu va mai putea obliga pe unul dintre proprietari care nu va avea bani, nu va vrea să dea pentru finalizare. Respectiv, trebuie de ținut cont de faptul că un 10-20% dintre proprietari care s-au înregistrat n-ar veni cu investiții suplimentare pentru finalizarea blocului și atunci stagnează blocuri. Am avut astfel de situații, am intrat în situații, nu știu, investitorilor sau creditorilor care au dorit foarte mult să le transmită în proprietate, le-am transmis în proprietate, să fie foarte clar, ei au fondat o cooperativă de construcție a locuințelor, deci
Numărul 1, întrebare, ce a fost, este că s-au dus, au solicitat autorizații de construcție. De la Deja primărie? deja pe cooperativa de construcție a locuințelor, ori deja nu mai construia întreprinderea insolvabilă care avuse anterior autorizații de construcție, deci este 1 la mână, 2 la mână. Doar 40% dintre cei care au fost proprietari au fost de acord, au participat efectiv cu mijloace financiare la finalizarea blocului și au fost nevoiți să dea bani și pentru ceilalți 60 care nu au venit. Acum discutam cu președintele cooperativei de construcție, tot mai întrebam cum este situația, pentru că de multe ori au fost, cred că vreo 10 ani în urmă, lucrurile astea s-au întâmplat. Casa încă nu este dată în exploatare, dar din cei 100% dintre proprietari, cred că încă vreo 20 au venit, au recuperat și au restituit mijloacele financiare folosite pentru construcții, restul, apartamentele așa au rămas închise, n-au mai venit cu mijloace financiare, respectiv trebuie să înțelegi că există aceste riscuri. Ceilalți sunt în pierdere. Da, atunci când ești într-o procedură de insolvabilitate, există o hotărâre a adunării a majorității creditorilor care obligă tot creditorul să vină cu mijloacele suplimentare pentru finalizarea construcției. Deci se primește așa, separarea este bună, îți dă în esență ceva în proprietate, dar separarea câteodată se poate contrazice serios cu caracterul colectiv a cheltuielilor și a lucrurilor care trebuie făcut mai departe. Hai să ne închipim așa o situație. Nu știu, avem un bloc cu 9 etaje, 4 apartamente per etaj. Toți au cerut separarea, da? Toate 9 etaje. Și s-au înțeles, nu știu, au angajat un antreprenor, mai au de investit încă câteva 200-300 de euro de metru pătrat ca să finalizeze blocul. Etajul 6 și 7 nu vor să facă nimic, nu vor să dea nimic, nu vor să plătească nimic. Ce facem? Păi asta și-am zis. Deci asta și-ți spun că toți ceilalți trebuie să-și asume deja o rată mai mare, adică un ban mai mult, pentru ca să acopere și cheltuielile astea, pentru că tu nu poți sări 2 etaje și nu poți trage gazul peste 2 etaje. Okay. Deci trebuie să fie foarte clar. Deci trebuie să fie o unitate între acreditorilor, toți depună cerere de separare, după care toată lumea să se gândească forma organizatorico-juridică pentru finalizarea construcției, pentru că nu poți să-ți construiești ca persoană fizică fiecare apartamentul său, deci trebuie să-ți iei autorizație, trebuie să te organizezi într-o asociație, cooperativă, orice, societate corespondent limitată, orice, deci este următorul pas și totodată trebuie să înțeleagă pentru că nimeni nu va putea fi obligat să execute ceva, deci doar este... Din proprietari. Din proprietari, da. Uite, hai să mai vedem un aspect legat de separare. Foarte des, știi cum vrei, nu vrei, mai mulți locatari, ori fac grupe mai mari, mai mititele, ori 2 grupuri, ori 3, și au așa o idee preponderentă, des am auzit-o, da? Haideți să ieșim din procedura asta de insolvabilitate, să scăpăm de debitorul ăsta insolvabil, o să ne facem noi o asociație, un condominiu și noi singuri să construim blocul până la urmă. Ce le spunem? E adevărat chestia asta? E o soluție lucru dat? Sau totuși e o cale care nu-i prea reușită comparativ cu insolvabilitatea, cu eventual proceduri de restructurare? Am avut și de astea situații, Gheorghe, că am zis că din experiența mea, diferite situații, eu tot timpul sunt flexibil la solicitările creditorilor și atunci și pentru mine e interesant, că uite, așa s-ar primi sau altfel s-ar primi și am avut și astfel de situații. Da, ei de facto finalizează blocul. Pentru că de facto își iau lucrările, le efectuează așa, mă rog, încheiind contracte, poate sau neîncheiind contracte, angajând oameni neoficial, dar recepția finală este foarte problematică. Eu am avut astfel de întreprinderi, le-am transmis în proprietate, m-am spălat pe mâini și am lichidat întreprinderea pentru că nu mai am bunuri. Și acum ei n-au făcut recepția finală, deja chiar vineri am avut întâlnire cu cineva din blocurile care cred că vreo 3-4 ani în urmă le-am transmis cum de reluat procedura, cum de făcut, pentru că recepția finală nu este un lucru ușor. Nu este un lucru așa, este un lucru juridic, deci nu este atât de simplu, da? De aceea trebuie de gândit absolut la toate momentele respective. S-au terminat situațiile când poți da un bloc locativ prin anumite metode, nu știu cum ar fi
Uite, deci trebuie toate rețelele trebuie date în exploatare, însăși blocul trebuie dat în exploatare. Deci este un lucru mai complicat din punctul meu de vedere. Eu am trecut prin toate tipurile astea de solicitări, le-am acceptat în mare majoritate și acum sunt rezultatele, le văd. Dar ce fac ei cu actele? Adică, bine, ei s-au separat și-au făcut o asociație obștească, condominiu, nu știu ce acolo. Ce fac ei cu actele? Ei iau autorizații de construire, ele se transmit mai departe, sunt valabile, în baza la ce? Dacă, de exemplu, nu știu, foarte des proiectele nu știu unde sau nu sunt genere sau e construit cu încălcări, ce fac ei cu actele? De unde ei le au? Cum ei le obțin? Dacă mai ales lichidez compania. Eu, într-o întreprindere, ți-am zis că eu am constituit cooperativa de construcție a locuințelor. Toți creditorii din blocul respectiv sunt membri în cooperativa de construcție a locuințelor. Eu le-am transmis proiectele în limita pe care le aveam. Ei s-au dus la primărie, au primit autorizații de construcție și au continuat mai departe în baza cooperativei respective. Da? Adică că ți-am zis că mijloacele financiare, la capitolul mijloacelor financiare, 40% au transmis bani, restul n-au transmis, dar au fost nevoiți s-au înțeles și au completat ei pentru ceilalți 60%, indicându-le că, uite, persoanele când solicită racordarea la gaz, la apă, deci atunci ei vor recupera mijloacele astea. Da. Asta este într-o procedură care, îți spun că durează de peste 8 ani de zile, încă nu au făcut recepția finală. Deci n-au avut actele să primești, nu sunt în regulă? Nu sunt în regulă. Deci, spre exemplu, la proiect ceva acolo au mai fost careva, proiectul a fost de companie insolvabilă, chiar acum tot m-au contactat de la ASP, hai să încercăm lucrul ăsta să facem, hai să încercăm, să mai sunt anumite nuanțe. Într-o altă procedură, n-am format cooperativă, erau doar 24 de apartamente, un bloc micuț, n-am format asociație, nici cooperativă de construcție, exact așa oamenii, pentru că oamenii câteodată sunt duși de valul unor dezinformări. Deci eu își spun că cineva speculează, cineva... Insultate e scump, că acolo îți plătim. Și ei se duc pe valurile dezinformărilor respective și eu ca administrator niciodată nu vreau să mă opun, ok, eu încerc să le explic, dacă nu... Și atunci ei au ieșit așa într-o mare liberă, fiecare sunt proprietari și cu asta e tot. Deci rețelele nu pot fi date în exploatare și îți spuneam că acum ei au venit, hai să reluăm procedura și hai să încercăm totul de la început. Pentru că noi nu avem soluții legale pentru recepția finală a acestui bloc. Deci trebuie să fim foarte prudenți la capitolul când solicităm separarea bunurilor, trebuie să faceți o adunare și acolo în adunare trebuie de verificat cât îți de mulți. Dacă nu sunt tare mulți, din start trebuie de răspuns la câteva întrebări. Ce facem? Cum ne organizăm în continuare? Cum finalizăm construcțiile? Cum preluăm contractele? Contractele vorbesc despre construcția blocului, de construcția rețelelor. Cum preluăm toate acestea? Cum cesionăm cumva? Dacă noi ei deja ar trebui să fie ca succesori ai întreprinderii insolvabile. Deci ce facem dacă cineva nu vrea să plătească? Ne asumăm cheltuielile sau ne oprim și mai stăm încă vreo 10 ani de zile și nu construim? Deja de acum știi cum se organizează însă și într-o altă formă organizatorico-juridică. Uite, tot legat de desfășurare propriu-zis, ar mai fi un mit, nu știu, contrabalanța dintre restructurare și faliment. Adică când îi întrebi majoritatea, da, ce închipuiri au sau care sunt reacțiile legate de insolvabilitatea și restructurarea propriu-zis pentru a construi blocul, cel mai des oamenii știu de, nu știu, nu pot să o numesc schemă, da, metodă de lucru, da, nu ne ajung bani, per metru mai strângem bani, am strâns prima rată, mai trebuie bani, am strâns a doua rată, mai trebuie bani, s-a mai votat, și câteodată îți primești că pe restructurarea asta e chin fără sfârșit și nu se mai construiești și nu mai faci, că mai bine ne duceam în faliment. Da? Bine, cei mai mulți probabil nu vorbesc despre faliment, adică procentul oamenilor care spun că mai bine ne duceam în faliment, cu blocul respectiv e mai mic, evident că e mai mic. Dar ce le spunem? Ăștia care cred în faliment spun că acolo e mai ușor,
e mai repede și nu o să stăm cu veșnicile astea adunări, hotărâri, construcții și nu mai terminăm, avem 10 ani de zile, tot am dat ratele o sumedenie și tot nu s-a mai construit. Mai bine ducem în faliment și de mult era tot hotărât. Ce le spunem lor? Hai să vedem noi ce diferență avem dintre restructurare și faliment. Ce face o întreprindere în faliment? O întreprindere care este în faliment, ea strict doar valorifică bunurile. Bine, mai sunt voci care spun că, uite, noi în faliment tot putem lucra și tot putem finaliza blocurile. Ok, sunt de acord. Da, nu interzice legea ca în faliment să mai adunăm niște bani, să construim și să finalizăm blocul. Ok. Întrebarea este cum transmitem în proprietate creditorului garantat apartamentul. Ori, dacă vorbim noi de procedura de valorificare a bunurilor, inclusiv, hai să le spunem, grevate cu garanții, pentru că creditorul care are un drept de creanță ce reiese dintr-un contract de investiții sau dintr-un contract de vânzare-cumpărare a bunului viitor, este un creditor garantat și să fie clar aici tot, este un mit când vorbim noi că suntem garantați pe tot blocul, ba nu, deci fiecare creditor este garantat pe apartamentul pe care a încheiat contract de investiții și atât doar. Dacă sunt bunuri libere, apartamente nevândute sau nesemnate contract de investiții, ele sunt libere, ele sunt destinate pentru valorificare în folosul creditorilor chirografari, deci tot să fie foarte clar. Ca să continuăm cu falimentul, deci modalitatea de valorificare a bunurilor, inclusiv grevate cu garanții, într-o procedură de faliment este foarte strictă. Scoaterea la licitație a apartamentului. Adică trebuie să procedem la vânzare. Trebuie să procedem la vânzarea prin licitație. Și nu contează că eu am mai adăugat bani și l-am finalizat sau eu n-am mai adăugat bani și nu l-am finalizat. Oricum, bunul trebuie să fie scos la licitație. Anterior scoaterii la licitație, bunul trebuie să fie evaluat. Și nu contează cât am dat eu în 2012 metru pătrat, el trebuie să fie evaluat la prețul anului în care se vinde. Și la starea în care este. Și la starea la care este. El ar putea să aibă un preț mai mare și atunci legiuitorul ne spune că dacă la prima licitație nu s-a vândut acest bun, doar după asta tu îl poți transmite creditorului în proprietate. Și acum vă dați seama dacă apartamentul a fost evaluat la un preț mai mare decât a fost în 2012 sau 2015 când s-a semnat contractul de investiții, acel creditor garantat trebuie să plătească diferența. Ori el își stinge creanța prin primirea în proprietate a apartamentului și mai are și o diferență de achitat. Deci procedura falimentului nu ne permite transmiterea în proprietate a apartamentului chiar la starea la care este sau chiar la starea la care s-a finalizat, fără a trece prin procedura de licitație, anterior la procedura de licitație. Procedura de restructurare este o procedură în care creditorii decid modalitatea de transmitere în proprietate și atunci în plan se indică modalitatea de a se transmite în proprietate. Ca regulă, în plan se indică faptul că apartamentele se vor finaliza cu mijloacele creditorilor și se vor transmite în proprietate creditorilor în contul stingerii creanțelor. Deci o diferență este foarte mare dintre procedura de restructurare și o procedură de faliment, anume în modalitatea de transmitere a bunurilor. Deci eu înțeleg așa, dacă totuși noi am mers pe calea falimentului, că oricum o să vândă și eu să-mi iau în starea care este, da, în contul datoriei care o am, riscul este că el poate fi cumpărat la prima licitație. Un risc. Și a doilea riscul este că valoarea lui ar putea fi mai mare. Și pot să dau mai mult decât și eventual am dat. Aș fi obligat să plătesc o diferență de preț. Deci primește în felul următor. Dacă nu s-a mers pe restructurare, s-a mers pe faliment, șansa de a sau posibilitatea de a primi apartamentul este atunci când el nu s-a vândut efectiv, fiindcă asta este rostul falimentului, da?
și dacă s-a eșuat prima vânzare, da, eu îmi pot permite să plătesc diferența dacă prețul lui e mai mare de valoare. Da, și îl Asta tăiem în este. proprietate. Doar asta este regula legală. Eu înțeleg că mai sunt careva, mă rog, în diferite proceduri și iar din nou mergem pe sufletism și cumva încercăm să evităm această procedură. Este o procedură, nu că incorrectă, dar cu risc. Pentru că într-o procedură de insolvabilitate, orice creditor poate pune contestații, poate contesta orice acțiune. Și atunci nu cred eu că vrei să ai un certificat de naștere al apartamentului undeva cu risc de a fi anulat, pentru că el este vădit ilegal de a se transmite direct în proprietate, fără scoatere la licitație. Și nici o scoatere formală la licitație tot nu poate avea loc. Pentru că tot este riscul de a fi contestată. Printre altele, hai să luăm scenariul când s-a vândut. Deci, noi am mers pe faliment, suntem, nu știu, 100-200 de investitori, s-a vândut tot blocul, toate apartamentele, din prima licitație. Deci, eu primesc la mână ce? Tu primești la mână contravaloarea, nici nu că contravaloarea, dar valoarea bunului vândut nu a blocului, dar a apartamentului, încă o dată, valoarea apartamentului cu care s-a vândut, minus cheltuielile de validare și valorificare suportate în procedură și minus onorariul de succes al lichidatorului. Prin urmare, pot să primesc o sumă mult mai mică, da? Decât suma care eu am plătit-o, am investit-o datorită cheltuielilor și unei evaluări, de exemplu, mult mai mici, da? Da, depinde și la ce etapă de construcție. De construcție pentru că tu ai dat, spre exemplu, o sumă X, 100% pentru un apartament finalizat. Dar dacă apartamentul are doar 30% când a intrat în procedură, respectiv costul este corespunzător, este potrivă. Și atunci trebuie să-ți dai seama că primești doar ceea ce ți-a lăsat fosta conducere da, după ce au intrat în insolvabilitate. Printre altele, după atâția ani, hai să vedem o opinie, da? Hai să zicem că avem, nu știu, 100 de investitori, da? Pentru 100 de apartamente. Un bloc, da? Toți au plătit 100%. Blocul este la 20% construit. Ce-i sfătui? Ce-i sfătuim? Să-l finalizeze sau să uite? În primul rând, îi sfătui să se informeze ca să înțeleagă toată procedura de la A la Z. Doi la mână, îi sfătui să fie uniți, să nu fie racul lebăda și știuca. Și decizia o vor putea lua reieșind din primele două. Pentru că în situația în care văd o procedură în care toată lumea este într-adevăr unită, înțeleaptă, înțelege lucrurile, atunci ei pot merge, pentru că a finaliza o construcție este un risc și pentru ei tot. Atunci ei pot lua o decizie de a continua cu finalizarea construcției. Dacă ei din start văd că era cu lebă, dar știu că eu nu vreau, dar atunci n-are rost să mergi, mai bine să iei cele 20%, care este valoarea acestei construcții, și să finalizeze procedura. Totul depinde de unitatea creditorilor. Cât sunt de uniți? Cât sunt ei de uniți. Foarte mult depinde de asta. Probabil din cauza asta, dacă ne uităm la ceea ce se întâmplă în realitate, cauzele unde sunt mai puțini creditori merg mai ușor înainte decât cauzele unde sunt mai mulți creditori. Depinde dacă nu este cineva care are cu totul alte interese și încearcă să, nu știu, cumva să derapeze de la interesul comun. Depinde. Pentru că eu mă uit, sunt proceduri, slavă Domnului, eu nu am astfel de proceduri, deși în fiecare procedură există măcar 1, 2 sau un 10% de persoane care sunt nemulțumite, care sunt neîncrezătoare, care diferite, mă rog, este drept persoane de a fi așa cum este el, dar cel puțin nu am avut situații în care sunt, cum aș spune, vreditele. Adică nu pur și simplu că eu n-am încredere, dar cumva vin și să facă rău. Cumva pun anumite obstacole, pun anumite piedici pentru a finaliza, pentru că am cu totul alt interes și mă rog. Deci de aici pornește toate lucrurile. Iată,
M-au întrebat și pe mine, printre altele, foarte mult lume, foarte mulți creditori. Cred că aud întrebarea asta în fiecare zi. Ce ați Dumneavoastră, ce ați decide? Ați fost în locul meu, ce ați decide? Dumneavoastră, ce ați face? Ați fost în locul meu. Și eu le spun de fiecare dată părerea mea. Că, uite, nu pot să spun altceva decât uite, în procedura respectivă, că am avut în experiența mea niște proceduri extraordinare care nu erau doar 100 de apartamente, da? Am avut 180-200 de apartamente, dar toată lumea cumva destul de bine intenționată, bine pusă, bine informată. Am avut parte, dacă sincer, de avocați care într-adevăr erau bine informați, veneau la ședințele comitetului, ascultau, vedeau că lucrurile merg în direcția corectă, dar într-adevăr să fie clar, nici într-o procedură de insolvabilitate, creditorii nu sunt recuperați pe deplin din suma datoriilor, nu tocmai prejudicii care le mai pot pretinde de fapt, da? Nici într-o procedură, nici în una, absolut nici în una nu sunt recuperați pe deplin, respectiv creditorul trebuie să-și dea seama inițial când vine în procedură. Nu va fi recuperat, dar pot depune diligența și pot depune toată stăruința pentru a obține ceva mai mult decât aș obține într-un faliment. Hai să vedem tot la tema unității, încă un mit interesant care des, mai ales în procedurile care sunt avansate, da? Noi creditorii suntem noi creditorii, compania insolvabilă, debitorul insolvabil. Compania insolvabilă trebuie să-mi plătească, trebuie să-mi dea prejudiciu, trebuie să-mi dea penalități, trebuie. Nu mă interesează, aici eu sunt aparte, ea e aparte, da? Sau noi suntem aparte, compania e aparte. Și cel mai des, compania e reprezentant prin administratorul insolvabilității, el trebuie. De ce atât de greu, sau, bun, hai să spunem altfel, este aici o confuzie și de ce ea se creează dintre debitorul compania, da, respectivă care a rămas, da, a ajuns în insolvabilitate, și totalitatea de creditori care sunt legați de compania respectivă? Eu cred că lucrurile astea vin încă din educația noastră sovietică, când noi știam că, uite, statul este obligat să ne dea. Să ne dea apartament să trăim, să ne dea acolo, să ne dea salarii, să ne dea. Deci cineva este obligat să ne dea. De acolo cred că vine undeva, da? Noi încă nu percepem o întreprindere ca un subiect privat de drept, absolut privat de drept, ca să înțelegem noi lucrurile. Atunci când vine o întreprindere într-o procedură de insolvabilitate, drepturile și, bine, drepturile, da, organelor de conducere sunt substituite cu creditorii ăștia. Deci însăși creditorii. Dacă mai înainte aveam societatea cu răspundere limitată X, care avea ca fondatori, uite, un fondator, Ion și Vasile, acum nu mai sunt ei. Deci ei sunt înlăturați de la gestiune și vin tot creditorii în locul acelui Ion și Vasile, da, care să gestioneze această companie sau cu activele, nu să gestioneze companie, dar să gestioneze activele acestei companii, astfel încât creditorii să fie satisfăcuți într-un cuantum mai mare. Și noi trebuie să înțelegem, eu le spun așa creditorilor când vin cu pretenții de felul ăsta, când vin și zic, uite, deci eu sunt pensionar, dați-mi, vă rog frumos, mie o sumă mai mare decât la alții. Și atunci le spun simplu, zic, uite, s-a vândut bunul cu suma de 1.000.000 de lei, s-a împărțit la fiecare câte X procente, da? Deci fiecare primește proporția procentuală. Acum arătați-mi creditorul de la care eu să iau, să-i dau mai puțin și să-ți dau ție mai mult. Păi dar nu trebuie să iai de la dânsul, dar de la cine să iau? De la companie, dar compania are zero. Pentru că activele companiei sunt destinate pentru vânzare și stingerea creanțelor creditorilor. Au fost vândute, suma X s-a încasat, s-a micșorat cheltuielile, după care s-a împărțit proporțional. Deci altă soluție nu e decât să iei de la vecinul tău și să-ți dau ție. Arată-mi, lasă vecinul tău să fie de acord cu asta și nu sunt întrebări. Se primește că orice ar trebui să primească unul este minus la celălalt sau la toți ceilalți, da? Exact, în esență, da? Exact, da. Adică dacă vrei să-ți mai dau încă și prejudiciu, toți ceilalți trebuie să dai câte un leuț ca noi să adunăm prejudiciul respectiv. Foarte des chestia asta apare că compania mi-i datoare și lumea nu înțelege că de fapt voi toți sunteți în aceeași luntri și dacă luăm de la unul sau dacă dăm la unul, se primește ceilalți suferă.
Nu zadar procedura este colectivă și concursuală, da? Proporționalitatea se face pentru toți ca să nu să câștige toți egal, dar să nu piardă toți, da? Într-un mod cumva discriminatoriu, da? Se primește în felul următor. Noi nu trebuie, da, să vedem după intrarea în insolvabilitate, da, în compania care a rămas în insolvabilitate, debitorul este insolvabil, un terț. Da? Noi suntem cei care trebuie să administrăm bunurile noastre, masa noastră, într-o modalitate, în așa mod ca noi toți, cel mai puțin, să suferim. Și aici ne întoarcem la ideea care ai spus-o cu ce facem cu 20%, da? Construim sau nu construim. Păi dacă suntem uniți, probabil ce o să primească, da? Ne folosim de fapt chestii autorizație, chestii proiect, că s-au făcut anumite investiții, că avem anumiți antreprenori contractați, de exemplu, da? Sau, dacă nu suntem uniți și ne vedem fiecare separat și cineva terț, atunci probabil, da, nu trebuie să mergem pe calea dată. Hai să mai vorbim, mă scuz, tu te rog, despre un mit interesant, că administratorul nu poate vinde bunurile dacă este contract de investiții. Da, printre altele, foarte, foarte bună idee. Și sunt foarte multe și plângeri și diferite nemulțumiri. Din nou, vreau ca acest podcast să-l vizioneze cât mai multe persoane, cât mai mulți, ca să înțeleagă niște lucruri legale și corecte. Nu ajută plângerile sau altceva, deci ajută cunoașterea legii și aplicarea ei exact așa cum este ea. Deci noi am spus că dacă tu nu ai venit în procedură de insolvabilitate, nu ai depus o cerere de validare, sau dacă ai depus-o tardiv, nu ai solicitat repunerea în termen, sau dacă ai făcut și asta, deci s-a respins, atunci tu nu mai ai niciun drept de a solicita recuperarea creanței sau recuperarea acestui bun. Și acum următoarea întrebare care apare, dar cum administratorul îmi vinde bunurile? Cum îmi vinde apartamentul meu? Noi ne-am clarificat că nu este apartamentul lui, dar este apartamentul companiei, dar totuși este o grevare. Deci, unul la mână, deci asta este un mit. De ce? Pentru că unul la mână, conform articolul 75 din legea insolvabilității, din momentul intentării procedurii de insolvabilitate, toate grevările se anulează de drept. Investiția sau contractul de investiții îți permite să faci o grevare la Agenția Servicii Publice sau la cadastru, cadastru, uite, apartamentul este grevat după cineva, respectiv din momentul intentării procedurii de insolvabilitate, această grevare se anulează de drept, este prevăzut expres. Doi la mână. Vânzarea unui bun din masa debitoare are loc la decizia adunării creditorilor sau comitetul, așa ne spune, prin modalitățile prevăzute de lege. Respectiv, în procedura de insolvabilitate, adunarea creditorilor poate decide vânzarea inclusiv și a bunului care este contractat prin contract de investiții după cineva, a fost anterior contractat după cineva, mai ales dacă nu este participant la procedură și nici nu-și cere acordul lui prin prisma articolul 131. Respectiv, dacă este o astfel de decizie a adunării creditorilor, administratorul insolvabilității este obligat să o execute și va vinde și este în drept să vândă aceste bunuri. Deci tot trebuie să fie foarte clar. Nu ne apără contractul, fiindcă legea prevede o altă procedură, da, de apărare intereselor tuturor, în esență. Da? Cred că o să trebuiască să procedem per final la anumite sfaturi. Da? Ori, nu știu, sfaturile astea tot le dăm și le dăm și le dăm. Eu, dacă nu mă greșesc, contractul de investiții în locuință, în prima lui variantă în cadastru, în 2006, dacă nu mă greșesc, a apărut. De prin 2008, cred că oricine venea la mine le spuneam nu încheiați, oameni buni, așa contracte. Da? Și uite, suntem în 2025 și cred că avem și modificări în esență s-a exclus și acel contract clasic, da? Și cred că trebuie să vedem, rămânem noi pe aceeași retorică, nu încheiați, oameni buni, sau poate o dezvoltăm cumva, nu știu. Eu, sincer, aș spune așa că dacă nu ești îndeajuns de informat, îndeajuns de nu ai studiat problema, mai bine evită drumul respectiv, fiindcă atâta timp cât sunt o sumedenie de întrebări la care mai întâi ar trebui să-ți răspunzi până la încheierea contractului dat și nu vrei, da, sau nu știu,
nu știi sau nu ai cu cine te sfătui, mai bine nu fă pasul următor. Cred că așa ar fi cel mai simplu. Dar dacă vrei să faci pasul, atunci cred că urmează să respecti niște, nu știu, momente sau criterii elementare, da, sau niște verificări elementare care trebuie să le faci, da? Care ar fi cele mai simple de la care de început? Hai să vedem, pe lângă faptul că vreau să semnez un contract de vânzare-cumpărare a bunului viitor, de investiții, cum nu l-am numit noi, hai să mergem la un avocat. Deci, regula numărul 1, merg la un avocat și mă consult. Ei bine, dar dacă eu totuși, nu doar, m-am plecat și la avocat sau nu vreau să mă duc la un avocat, câteva momente. Da, regula numărul 1, am mers la companie sau la dezvoltator, la companie de construcții, am verificat actele permisive. Și vreau să atrag atenția aici, actele permisive nu este doar autorizația de construcții, aici trebuie să vedem și certificatul de urbanism, să vedem care este regimul pe verticală, dacă nu cumva regimul pe verticală este de 7 etaje, mie mi se vinde la etajul 9-10. Și după care trebuie să văd și un proiect care este avizat în modul corespunzător. Deci toate lucrurile astea eu trebuie să le văd, ar fi de dorit să le mai fac și anumite copii. Deci prima regulă trebuie să văd actele permisive pentru construcția respectivă. Doi la mână, dacă am văzut actele respective, trebuie să semnez un contract doar în fața notarului. Deci trebuie să autentific acest notar, da? Diferită lume, exact cum zici tu, suntem în 2025, încă mai văd contracte de investiții neautentificate notarial, sub diferite pretexte. De ce n-au fost autentificat? Că trebuie să le elibereze și trebuie să mă duc pe urmă. Asta ei explică pretextele. Da, pretextele. Că trebuie să le elibereze și trebuie să mă duc pe urmă, că mi-au spus că sunt careva întrebări și nu au luat extras pentru el, că nu mai știu ce acolo și nu m-am dus și nu l-am autentificat notarial și te rog frumos, mă lași fără apartament și din nou bocite. Și din nou, uite, mă lasă în afară apartament, că nu vrea să ne-l recunoască, un contract de investiții neautentificat notarial. Fără îndoială trebuie să fie autentificat notarial. 3 la mână, trebuie să te asiguri, deci legiuitorul spune că dezvoltatorul este obligat să meargă la cadastru, să noteze acest contract de vânzare-cumpărare a bunului viitor. Fii bun și te asigură, fii bun și du-te tu și îți notează acest contract la cadastru. Sau te ții de capul dezvoltatorului ca să primești un contract cu parafa de la cadastru că este notat. Deci este o regulă exact același lucru, sfântă. Să fie notat acest contract. Deci te asigură notarea respectivă de nerevânzarea lui ulterioară. Sau da, nu mai vreau să spun că în esență relațiile dintre părți nu se schimbă, dar notarea te asigură că bunul dat să nu fie vândut de mai multe ori. Asta e probabil una din cele mai mari plusuri care s-au făcut anume la chestia dată. Da, sigur că. În continuare, deja eu nu mă obosesc să spun că achitarea trebuie să fie efectuată doar prin modalitățile stabilite de lege, doar prin transfer bancar și este absolut sfânt. Și doar dacă, mergi la birou dezvoltatorului să plătești bani cash, atunci trebuie să ai în mod obligatoriu un aparat de la mașina de casă și control. Acum am avut un avocat care, a venit la mine, zice că, uite, clientul meu nu are niciunul din aceste acte care sunt contabile, care sunt corecte, are o recipisă dată de administrator, dar codul civil prevede că dacă banii sau mijloacele au fost transmite persoanei cu drept de reprezentare, atunci s-ar fi posibil, zic, uite, orice sancțiune are și scopul de a educa. Noi suntem în 2025. Noi am avut astfel de contracte în 2008 începând. Eu mi-amintesc de achitări sub masă, achitări fără documente justificative. Uite câți ani au trecut. Și în situația în care noi nu toleram astfel de achitări, toată lumea se învăța și toată lumea deja știa că eu trebuie să achit banul ăsta prin transfer. Și atunci toată lumea verifica cum s-au cheltuit acei bani. Pentru că nici într-o procedură de insolvabilitate nu am putut să dau de capăt banilor care s-au investit. Cel mai important vreau să spun că nici într-o procedură de insolvabilitate nu o corespuns cuantumul sau valoarea investițiilor făcute în construcții cu valoarea investițiilor introduse de investitori.
Deci tot timpul în construcție, costul construcției sau lucrările de construcție au costat mai puțin. Mai puțin. Deci tot timpul oamenii au fost validați, spre exemplu, da, am o procedură cu 120 de milioane, construcția, deci prin metoda inițială, da, câți bani s-au cheltuit acolo, erau 60-70 de milioane. Deci noi ne dăm seama că avem o sumă de bani care undeva s-au dus. Care este suma aceea? Exact suma aceea care nu a ajuns pe cont. Exact suma aceea care nu a ajuns pe cont, care s-au dat prin alte metode decât transfer. Deci, în mod corect, atrag atenția, mijloacele financiare trebuie să fie transferate pe cont, indiferent de reducerea pe care ți-o faci pentru a da cash. Cel mai important că te asiguri pentru dovada de a le primi înapoi în caz de orice situație. Da? Adică nu trebuie transferul ăsta atât de mult dezvoltatorului sau administratorului din insolvabilitate. Ți-i trebuie în primul rând. Ți-i trebuie să faci proba că banii ăștia respectiv ai dat. Pentru că da, noi pentru asta și facem contract. Să ne asigurăm în caz de litigiu că o să putem să ne apărăm drepturile noastre rezultate din contract. Și contract noi facem, dar de faptul banilor nu ne asigurăm. Da? Adică dacă ai spus A, fă și B. Dacă ai făcut pasul 1, fă-l și a doilea. Este logic. Da. După care, un lucru foarte important care vreau să atrag atenția, cu mare respect față de toți investitorii care vin acasă cu mijloace financiare, aduc, investesc în casele din Republica Moldova, după care pleacă și uită de blocurile respective. Se construiesc, ele nu se construiesc. Atunci când eu închei un contract, eu trebuie să-mi arăt o adresă validă pentru ca eu să pot primi toată corespondența pe adresa respectivă. Eu și astăzi am persoane care încă nu s-au validat în proceduri care durează deja de peste 7 ani de zile. Încă nu s-au validat pentru că nu au fost. Eu îi trimit scrisori, le trimit cu executorul judecătoresc, eu nu pot să-i găsesc. Deci elementar. După care eu sunt sigur că o să vină și din nou să plângă și o scrie pe internet tot felul de lucruri că uite, m-au lăsat fără apartament, dar 7 ani de zile nu m-am interesat de apartamentul respectiv. Deci prima vină și lasă o adresă validă la care te poate găsi dezvoltatorul, să te anunță în cazul în care are probleme sau nu, dacă nu dezvoltatorul, atunci administratorul insolvabilității în situația în care întreprinderea a intrat într-o insolvență. Arată orice adresă poștă electronică, adresă fizică, asigură-te că la adresa respectivă fizică o să vină cineva și o să-ți ia corespondența, notarul îți scrie adresa din buletin, dar tu ești în drept să indici și o adresă suplimentară la soră, frate, mamă, tată, unde vrei, așa încât să te asiguri că vei fi la curent cu toată corespondența trimisă în legătură cu acel contract, ți-ai schimbat adresa, fii bun și vină și informează dezvoltatorul despre acest lucru. Uite, gata, nu mai sunt acolo, asta e normal ca să-ți schimbi adresa, dar arată o adresă validă unde te va putea găsi dezvoltatorul sau respectiv persoanele care vor prelua acest obiect. Este un lucru foarte important. Un următor sfat pe care zic eu, urmărește etapele construcției nu doar de la distanță, pentru că asta ți-ar permite să vii să reacționezi prompt pentru procedura respectivă. Vezi, mai este cineva să mai fac lucrări, dacă s-au stopat lucrările imediat, ridic semne de întrebare, mergi la oficiu, vezi care este întrebarea, deci interesați de acel proiect, pentru că, încă o dată zic, 7 ani de zile omul nu este absolut deloc. Noi cu tine am avut o procedură unde creditorul majoritar mergea deseori la mama unei creditoare acasă și tot o informa, uite, trebuie să vină fata, trebuie să depună cerere de validare, etc. După vreo 8 ani de zile, doamna a venit și a pus mâinile în cap, vai, dar unde e apartamentul meu? Cu pretenții și cu mesaje prin internet. Păi da, 8 ani de zile, și atunci când am fost informată și de către mamă, deci trebuie să știi, trebuie să monitorizezi ce este cu construcția respectivă, astfel vei fi la curent în situația în care se va depune o cerere introductivă și se va intenta o procedură de insolvabilitate și după care vine următorul sfat,
dacă s-a intentat o procedură de insolvabilitate, e și normal să mergi la un avocat, dar mergi la un avocat specializat. E și normal că nimeni dintre noi să nu fim wunderkind și să cunoaștem absolut totul. Eu cu mare respect, dar nu cunosc toate domeniile. Spre exemplu, dreptul de autor nu-l cunosc atât de bine, da, și penalul nu-l cunosc atât de bine, da? Deci sunt specializat anume în domeniul respectiv. Exact așa și un creditor ar trebui să abordeze un avocat specializat în materie de insolvabilitate ca să cunoască mai multe subtilități. Am avut și astfel de situații când, din nou, cu mare respect față de avocatul care a fost în procedură, dar în situația în care avocatul a întârziat, exact cazul care peste 8 ani de zile a venit, a întârziat, nu a depus cerere de repunere în termen și a contestat tabelul creanțelor, că nu este în tabelul creanțelor. Normal că a pierdut, instanța de apel i-a zis că tabelul creanțelor nu se contestă, cu recurs, nu a solicitat repunerea în termen când a înțeles că trebuia să solicite, deja era prea târziu. A expirat termenul, instanța de judecată i-a respins repunerea în termen și din nou doamna nemulțumită și supărată pe administrator că, vai Doamne, nu i-ai dat apartamentul în situația în care eu am un contract. Deși, dacă te uiți strict prin prisma activității avocatului, e strict vina avocatului, cu uite, a făcut anumite acțiuni care anumite chestiuni trebuie să reacționeze prompt, da, reșind din strict procedura de insolvabilitate. Da, trebuie să înțeleagă lucrurile. Uite, nu este o procedură atât de simplă, dar nu este o procedură complicată. De ce e corect ca să mergi la un avocat, cel puțin să depui cerere de validare a creanțelor, să înțelegi că, uite, am ajuns până aici, s-a intentat o procedură, nu mă opun că, uite, eu nu vreau, am contract și așa să-mi dai, nimeni nu-ți dă pur și simplu. Deci trebuie, într-adevăr, să vii, să depui cerere în procedură. Asta este un alt sfat pe care îl dau fiecare. Vin în procedură, depune cerere de validare a creanțelor și continui ca creditor. Un alt sfat, dacă deja ai venit în procedură, ține pulsul pe procedură, nu lăsa din nou, uite, cineva o să fac, cumva o să fac, participă la adunări, vină cu propuneri, vină cu sugestii, manifestă-ți dreptul de vot, citești hotărârile, contestă în cazul în care consideri tu că îți încalcă anumite drepturi, fii activ în procedura de insolvabilitate, astfel încât să nu ajungi peste 2-3 ani să dai vina pe cineva, că cineva o decis pentru tine. Consultă cu avocatul, ce se contestă, cum se contestă, în ce termen, nu peste 10 ani, nici cu anumite acte. Consultă cu avocatul, vezi care este situația, pentru că este foarte important că atunci când vii cu necunoștință în procedura de insolvabilitate, faci anumite acțiuni care nu sunt, mă rog, legea nu-ți permite să le faci, instanța oricum le examinează, tu tergiversezi procedura și împiedici ceilalți creditori care înțeleg lucrurile să-și valorifice dreptul său. Trebuie să înțelegi și să fii foarte clar. O procedură de insolvabilitate este o procedură colectivă, ceea ce înseamnă că piedica mea este piedica în fața tuturor. Pentru toți creditorii. Da, ajutorul meu este ajutorul pentru toți creditorii. Deci noi trebuie să fie uniți, unificați și să meargă înainte în procedura respectivă. Ce aș mai putea spune este ca fii un ajutor și un suport pentru administratorul insolvabilității. Administratorul insolvabilității nu este un dușman al creditorilor, este o persoană care este echidistantă și acționează în interesul tuturor, nu în interesul unui creditor. Uite, fă-mi mie, vreau favoare. El trebuie să fie echidistant pentru toată lumea și el, într-adevăr, va fi corect în raport cu toți creditorii, nu va face careva favoruri pentru că nu este corect. Eu mă uit, vin în procedură, rezolvim problema mea și asta e tot. Și dacă nu rezolv problema mea, eu mă supăr pe tine. Din nou, aceeași situație, în situația în care nu vom ajuta și nu vom fi uniți împreună, inclusiv cu administratorul insolvabilității, nu vom putea avea un succes în procedură. Ce ar însemna succesul? Ar însemna să primim acele apartamente sau să ne le finalizăm pentru a cel puțin alocui întrânsele sau cel puțin sau mai mulți bani din vânzare, la faliment, dacă s-a ajuns la asta. Sigur că da, adică sunt multe modalități, dar cel puțin nu este administratorul insolvabilității persoana care vine cu bani, este persoana doar care vine și vă propune soluții. Și dacă niciuna din soluții nu merge, atunci este falimentul.
Și dacă niciuna dintre propunerile administratorului nu se realizează, atunci ne așteaptă, adică vă așteaptă falimentul și trebuie lucrurile astea de înțeles, de ascultat, de văzut care sunt pașii, de văzut cum trebuie de urmat, nu de lăsat sub influența anumitor provocatori sau persoane care au alte intenții și interese decât de a soluționa problema colectivă. Asta este foarte important. Și un lucru foarte important care vreau să-l atrag atenția, că mă uit că din momentul de când întreprinderea intră într-o procedură de insolvabilitate, din momentul de când este numit administratorul insolvabilității, toți creditorii cumva văd persoana care este vinovată de faptul că n-am primit apartamentul administratorul. Și uită total de fosta conducere, uită total de oamenii care într-adevăr au luat banii și n-au finalizat construcția. Nu voi ezita să amintesc despre cazul nostru împreună din Strășeni, care au dat oamenii bani fără a avea mașină de casă, cec de la mașina de casă și control, aveau niște recipise. Instanța de judecată normal a admis contestațiile altor creditori și nu i-au validat ca n-a recunoscut că a dat bani. N-a recunoscut că a dat bani și în continuare continuă să atace administratorul insolvabilității că nu le-a dat apartamente, pe când în mod corect trebuiau să meargă în regres în baza acestor recipise față de fosta conducere, fostul administrator care a luat bani pentru a primi acele mijloace financiare. Deci un sfat important este că nu lăsați în pace fosta conducere, dar trebuie să mergeți în instanța penală pentru a-l atrage la răspundere sau pentru a cel puțin a solicita diferența de bani pe care i-ați dat-o și valoarea construcției pe care ați preluat-o pentru gestiune în procedură de insolvabilitate. Probabil dacă ar fi mai multe cereri și se vor examina, asta cumva va disciplina și potențialii cei care vor încerca să facă asemenea contracte, să preie într-un fel banii respectiv. Atât timp cât tot se concentrează în insolvabilitate la administrator și uite de fosta conducere, mai apare o companie, mai apare o firmă, mai apare o chestiune. Și de ce așa avem valul ăsta mare de companii, de construcții care ajung în insolvabilitate și în final nu răspunde administratorul, conducerea, contabilitatea, fondatorii, etc. El văd pe administratorul insolvabilității că nu vrea să-mi dea apartament. Da. Probabil aici o să încheiem sesiunea de astăzi la Club Insolv. O să sper eu că toate aceste mituri și adevăruri despre procedurile de insolvabilitate la companii de construcție o să fie atent ascultate și eventual o să vedem, nu știu, anumite întrebări, obiecții, chestii legate de ele. Sper eu că cel puțin prin această emisiune, prin această sesiune, să mai facem un pas în a diminua toate eșecurile astea care le au persoanele legate de investirea în construcții și probabil să regleze cumva toate lucrurile astea care derapează foarte des, da? Să adreseze eventual la specialiști când se ajunge deja la insolvabilitate, da? Și procedura să meargă unită, așa cum ai spus, da? Cred că aici ne-au rămas buni de la cei care ne-au vizionat până la acest minut. Vă așteptăm numai decât în comentarii, vă așteptăm numai decât cu careva întrebări la care noi o să ne stăruim, numai decât să răspundem la toate. Le citim, urmărim și pe baza lor facem următoarele emisiuni. Vă urez la toți o seară frumoasă, la noi deja este seara și Irina, desigur, și ție și ne vedem la următorul podcast. Mulțumesc, Gheorghe, mulțumesc tuturor care au adresat întrebările respective, pentru că noi, într-adevăr, cumva organizăm temele în baza întrebărilor, în baza discuțiilor care apar în societate. Vă așteptăm la următoarea sesiune, după cum spune Gheorghe, noi o să discutăm despre vânzarea masei debitoare în cadrul procedurilor de insolvabilitate, pentru că tot este o temă foarte abordată, văd în ultimul timp, multe întrebări apar. Deci vă dorim o seară frumoasă și vă așteptăm pentru sesiunile următoare. O seară frumoasă!